ziua, dragi prieteni! Suntem la Columbodromul Vaț din Ungaria, Grand Prix Vaț, și am decis să facem acest video special pentru că îmi place extrem de mult cum domnul Șandor se ocupă de porumbei și ce se întâmplă aici, dar o să vă dau detalii mai târziu când o să povestim cu dânsul. Până atunci, colegul nostru Doru va face traducerea în limba maghiară ca să înțeleagă și dânsul ce vorbim. În timp ce eu, uite ce fac, dau puii pe care i-am adus o echipă super faină pentru Columbodrom. O să trecem și la interviul propriu zis. Până atunci vreau să vă spun că am adus o echipă de 36 de porumbei cu care concurăm aici. Împreună cu prietenul meu, Florin Gătăjescu, formăm această echipă. El a trimis 15 pui, eu am trimis 17 și Claudiu Milian a trimis 4 pui pe care o să-i concurez pe numele meu. Am înțelegere cu Claudiu, chiar a trimis niște pui foarte faine, am văzut mai înainte. 36 de pui pentru că îmi place foarte mult aici la Columbodrom. Și am fost prima dată cu Dora cu 2 ani, când el avea porumbei în finală. Am mai fost cu un prieten, cu Bogdan Bonchiș, cu notarul Rădean. I-a plăcut și lui, anul trecut a băgat și el porumbei, anul ăsta nu l-a mai convins. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera de aici și ceea ce face domnul Șandor aici este excepțional. Și de asta am ales. Anul trecut am trimis 12 pui. Au ajuns, dacă nu mă înșel, 4 s-au întors din finală, început cu locul 50. Dar anul ăsta am ales să facem o echipă mult mai mare, să-l implic și pe Florin Gătăjescu, să dau și lui puțin adrenalină. Pentru a continua interviul, sau pentru a intra mai bine zis în interviu, am decis să ieșim afară, să vedeți și imagini cu Columbodromul. Și introducerea pe care am făcut-o a fost doar să vă arătăm câțiva din porumbeii noștri, să prezentăm echipa cu care concurăm aici la Columbodrom. Domnul Sándor, mulțumesc că ne-ați primit în primul rând. Nagyon szépen köszönöm, hogy fogadott. Örülök, hogy itt lehettek, boldog vagyok, hogy ilyen emberekkel találkozhatok. Mă bucur și sunt fericit că am onoarea să mă întâlnesc cu asemenea oameni ca voi. Eu vă felicit pentru ce faceți aici, dar am vrea să facem o prezentare a Columbodromului ca să știe columbofile din toată lumea ce lucru grozav faceți aici. Én elsősorban gratulálok, és azt szeretném, hogy bemutassuk az ön tesztelepét, hogy minél többen megismerjék, Semmi akadálya nincsen. és hogy lássák, hogy milyen rendkívüli dolgot csinál. 2014-ben kezdtük el csinálni a világbajnokságot. În 2014 am început să organizăm pentru prima dată campionatul mondial. Annak idején én csináltam szinte meg a Lajoska mindent a világbajnokságon. Noi doi împreună cu colegul meu, domnul Lajos, am făcut și am avut grijă de porumbei, inclusiv pentru tot campionatul mondial. És megtetszett a dolog, Am prins gust de treaba aceasta és úgy döntöttem, hogy Európa galambászait összehozzam egy szép napra, záróversenyre. atunci am luat hotărârea ca să adun cât mai mulți columbofili din Europa la o finală, la un weekend. És azon vagyunk, hogy minden egyes ember, aki ide jön, függetlenül, hogy galambász vagy nem galambász, kiszolgáljuk, hogy jól érezzék magukat. Și zice, scopul nostru este ca toți cei care participă la finală sau care vin la noi să îi servim, să se simtă ca și acasă, să se simtă confortabil. Nálunk nincs megkülönböztetett ember, mindenkinek egyformán mindent adunk. Noi nu facem diferențe între oameni, încercăm să fim ospitalieri la fel cu toți. Chiar reușesc. Și Cariuliș! Ja, azon vagyok. Am să vă fac eu o scurtă introducere despre cum se desfășoară campionatul aici și de ce e curtea asta plină de oameni. Szeretném én elmondani az én szavaimmal, meg bemutatni, hogy ez a nagy udvar záróversenyen hogy zajlik és hogy mennyire teli van. Există normal premiile de Columbodrom și un mare premiu a câștigătorului cursei. Vannak a díjnyeremények, a pénznyeremények és a nagyobb nyeremény. Igen. Dar despre premii o să lăsăm pe dânsul să ne povestească. De a nyereményeket, meg az autónyereményt azt önre bízunk, hogy elmesélje. Dar mai există ceva special, ceva care face columbofilii să fie prezenți aici, ceva ce n-am mai văzut nicăieri în lume, sau cel puțin eu nu știu să existe.
Ei bine, pentru al doilea porumbel sosit a unui crescător, adică primul crescător care are 2 porumbei sosiți, câștigă un lanț de aur cu un porumbel frumos de 70 de grame. Nu știu să vă spun valoarea lui, domnul Șandor s-ar putea să ne spună mai târziu. Iar primul crescător care are 3 porumbei sosiți, deci primul columbofil care are 3 porumbei sosiți, ăsta între motivele pentru care am venit și noi cu 36, la anul poate venim cu 100, câștigă o mașină. Condiția pentru aceste 2 premii, extra premii speciale, este că trebuie să fii prezent aici, tu sau un reprezentant al tău. Și atunci curtea se umple cu oameni de nu mai ai loc. Rici dacă ești participant la cele 2 premii sau unul dintre câștigătorii celor 2 premii, nefiind aici, să le ia următorul. Bineînțeles, acele 2 premii sunt separate de premiile Columbodromului și fac aici să fie o atmosferă extraordinară, cântă muzica, se servește mâncare ungurească tradițională foarte bună, de dimineața până seara, cu mici pauze când vin porumbei, când se oprește totul și atunci se lasă loc porumbeilor să intre. Așadar, tuturor colegilor din această zonă a Europei, din România, din vestul României, care ajungeți mai ușor, din Ungaria, care ne urmăriți, Slovacia, Polonia, Serbia, Croația, pe 7 septembrie ne întâlnim aici, la VAT, să vedem cine câștigă premiile și cel puțin eu promit că facem o cinste mare, adică dacă luăm marele premiu. Dar să ne întoarcem la domnul Sándor după această introducere. Meséltek, hogy ön egy rendkívüli dolgot csinál, és hogy milyen okos ötletet talált ki, hogy az embereket elhozza Vácra, hogy jelen kell legyenek a külön nyereményekhez, az aranyaklánc megnyeréséhez, a galammedállal és az autónyeréshez, az autónyereményhez. Az autó meg a nyaklánc úgy döntöttem, hogy mikor eznek a felajánlása megtörtént, mondjam tovább? Azért történt ennek, mert mikor vannak nagy versenyzők, és nem sikerül nekik megnyerni a fődíjat, akkor beugranak a kocsiba és elmennek. És úgy döntöttem. Asta am făcut-o și am gândit-o pentru că sunt diferiți crescători și mai mari și mai mici care când vine primul porumbel n-a câștigat nimic, se urcă în mașină și a plecat acasă. De rușine, de tristețe, de așa, pleacă acasă. Și zice, ideea a fost, pentru asta am băgat premiile astea speciale, așa zis, extra, lanțul de aur și mașina, ca să fie motivat, ca să aștepte și să fie prezent. Úgy döntöttem az aranyakláncnál, hogy aki megnyeri, a 2 leggyorsabb galamb kell hozzá, független attól, hogy ki mennyi galambot hozott. Deci atunci am luat hotărârea ca să câștige cineva un crescător lanțul de aur, trebuie să aibă 2 porumbei, indiferent de numărul de porumbei înscriși, dar primii 2 câștigă lănțișorul, adică al doilea porumbel sosit. És a kocsinál is úgy van, hogy a 3 leggyorsabb galamb, független attól, hogy ki mennyi galambot hozott. Ha esetleg aznap nem érkezik meg, másnap neki nem kell itt lennie, de csak az nyerheti meg aznap az autót, aki itt van. La mașină, de fapt și la lănțișor, există excepția în cazul în care nu vine al 3-lea porumbel ca să câștige mașina. A doua zi nu trebuie să fie prezent, dar tot așa al 3-lea porumbel sosit câștigă mașina. Acum, până să trecem la întrebări, vă rog pe toți cei care urmăriți acest video să vă dați cu părerea despre această idee în comentarii. Aștept comentariile voastre despre ideea domnului Sándor și cum vi se pare. Dacă ați mai auzit de ea, dacă ați mai întâlnit-o și cum vi se pare. Domnul Sándor, să ne întoarcem un pic la 2024. Térjünk vissza 2024-re. Câți porumbei aveți anul ăsta și 2024-ben sok galamb van. 2024 avem foarte mulți porumbei. Lezártuk a galambokat, hogy már elsőjével csak azt hozzon, aki bejelentkezik meg vasárnap. Până duminic mai poate să aducă oamenii porumbei, dar numai cei care deja s-au anunțat din timp. Nálunk úgy van, hogy bárki akár 1 hónapot, akár 2 hónapot, ha galambász itt szeretne lenni, itt lehet. Pe noi nu ne deranjează dacă cineva vrea să stea o zi, 2, o săptămână, o lună ca să supravegheze columbodromul porumbeii. Bemehet mindenki a galambházba, megnézhetik a galambokat, hogy működik, milyen az egészségi állapota. Poate să intre în volieră, să vadă sănătatea porumbeilor, să se convingă singur. Csak nem fogdoshassa a galambokat. Dar n-are voie să ia la mână. Kitaláltuk ugyanúgy a lédi versenyt, ezt a fenyvesék meg a komáromi bettenáik találták ki,
hogy minél több hölgy eljöhessen, minden nőnek 2 galambot lehet nevezni. Ott az első díj 3000 euró garantált összeg. Și am mai făcut încă o treabă, adică o idee cu niște prieteni împreună ca să atragem și femeile în acest columbodrom. La finală, cu o săptămână înainte, fiecare doamnă, fiecare domnișoară poate să activeze un porumbel cu 25 de euro, care este premiat separat cu 3000 de euro garantat, indiferent de câți porumbei sunt activați, ca să participe cât mai multe doamne, domnișoare la final. La final. És akkor úgy van a nőknél, hogyha elveszlik esetleg a galambja, ingyen nevezhet helyette másik. Dacă se pierde porumbelul în săptămâna aia sau dacă îl activează de la începutul sezonului și dacă se pierde, poate să activeze, să înlocuiască porumbelul cu oricare altul din echipa de unde a nominalizat, fără cost. És azon vagyunk, hogy ami pénzt ebből beszedünk, díjalapot, az föl van téve az internetre, azt mindegy, az egybe szétosztjuk a hölgyeknek. Și toți banii adunați, pe lângă dacă nu ajunge la premiu garantat de 3000, dar dacă depășește suma, toți banii se împart la premiu. Szombat délben lezárjuk. Sâmbătă la miază se încheie. Nekünk nem kell egy forint se Înscrierea, belőle. înainte să vină porumbei. Nu ne trebuie niciun leu din treaba asta, nu luăm niciun comision, este numai pentru doamne și domnișoare. Ce premii au în 2024? Ilyen nyeremények vannak 2024-ben a tesztelepnél. 20 000 euró, mint ami ki vannak írva, garantált 20.000 de euro garantat Brutóba. brut, 6000 euró, 6.000 de euro, 3000 Locul doi. ez euró, a második hely a 3.000, a 6000 az a második hely. 6.000, 3.000 Și premii totale de ce sumă? és az összetett nyeremények. Hát a csapatbajnokságban úgy van, hogy 2000 euró, első 5-öt díjazzuk. Az összes csapat, galamb, egyéni, kocsi, külön díjak. A kocsit nem számolom meg, ezeket 50 valamennyi ezer euró Aproximativ? benne van, hogy mennyit osztunk szét. Peste 50.000 De de ezek- euro, ezeket zice, nu pun la hozzátesszük, hogy- calcul mașina, lănțișorul, în afară de Ezeket hozzátesszük, hogy ezek mind garantáltak, független attól, hogy mennyi Și galambja. atâta vreau să specific, numai că asta este premiu garantat, adică indiferent de câți porumbei sunt înscriși, Să înțelegem atunci că aici la columbodromul de la Vaț, un columbofil norocos ar avea șansa să plece la volanul unei mașini cu un lanț de aur la gât, cu 20.000 de euro în buzunar și cu o soție lângă el, cu minim 3.000 de euro în buzunar pentru campionatul Lady, cu care poate să oprească direct la Vuitton sau la alt magazin de firmă din centrul Budapestei și numai bine că doamna poate să-și cumpere geanta pe banii ei. Cam asta e maximul, da? akkor elkezdi. Elmondom én az én úgymond összefogalmazom a nyereménylistát. Egy szerencsés galambász elmegy öntől egy kocsival, egy kocsit vezetve, egy aranyaklánccal, 20.000 euró első díjas nyereménnyel, a kedves felesége 3.000 euróval, és innen mehetnek ebből Budapestre, hogy megvegyik a táskát a Louis Vuitton cégnél. A lady a saját pénzét. Igen. Ja. La câți kilometri avem finala? Hány kilométerről engedik fel a galambokat a záróversenyre? 500 kilométer. 500 de 500 de kilometri. Și până la finală câte curse sunt? Hány verseny van egész a záróversenyig? 3. 3 concursuri înainte de finală. Finala este concursul Plus antrenamentele. Igen, az da. edzések. Acum să ne povestească despre extra finală. A derby meg úgy van, hogy 1 millió forint a fődíj, itt minden garantált, független attól, hogyha 100 vagy 200 vagy akármennyi galamb megy el. Aproximativ premiul este la 2800 de euro, 1.000.000 de forinți, la 600 de kilometri, tot așa este un premiu garantat. La 2 săptămâni după finală se organizează. Hétre vagy egy hétre van a záróverseny után? Attól függ, hogy milyen volt a nehéz a În galamboknak. funcție de cât de greu este finala, la o săptămână sau 2 săptămâni este derbiu. Și este tot așa un premiu garantat, indiferent de câți porumbei se activează. Dacă se activează mai mulți porumbei, premiile se împart. Revin câștigătorilor. De a második díj 600 000, Premiul 2 este 600.000 de forinți, a harmadik díj az 400 000, locul 4 400.000 de forinți és 4-től 10-ig küldhet 2 csapatot ingyen. și poate să trimită cei care câștigă între locurile 5 și 10, adică de la 4 la 10 echipe gratuite anul viitor. És 11-től 30-ig küldhet egy csapatot ingyen.
și zice de la locul 11 la locul 30 cu echipă gratuit anul următor. Ez több mint 6,5 millió forint, ha átszámolva ezek a díjak. Dacă premiile astea le calculăm în bani, este peste 6,5 milioane de forinți. Tavaly 390 galambot neveztek, többet küldtünk el, Anul trecut s-au nominalizat, s-au activat 390 de porumbei. de attól függetlenül mi mindent kifizetünk. Sunt premii garantate și toată lumea așa primit Felicitări! premiu. În încheierea interviului, cu câți porumbei ne concurăm anul ăsta? Câți vor fi? Befejezésképpen hány galamb van, hány galambra számít, hogy lesz az idén? Mivel csak egy hét Hát, van még a benevezésig, már csak ez a hét, hát olyan 3300-3400. Acum sunt 3200 și el speră că undeva între 3000 și 3400 de porumbei vor fi la start. Hoztak Aztán. volna még, de már lefújtuk, hogy csak elsőjéig hozhat galambot. Deci au mai fost doritori, dar le-am spus că numai până în întâi. Csak az a baj, hogy akkor hátráltassuk azokat a galambokat, amik már itt vannak, nem tudjuk rendesen elkezdeni a tréninget. Nu este o problemă deloc, zice, dar nu vreau nici să-i dezavantajez pe cei care au adus din timp și porumbeilor deja fac ture și îi încurcăm. Meg ezek nagyon kicsik, és porumbei ezek nem bírnák utolérni a többieket. Care se Elmegy a aduc acum, palkával, sunt nem tud toți slab visszajönni. dezvoltați, ori mai mici ca și fizic și zice nu poate să țină ritmul cu stolul. És senki nem azt nézi, hogy mikor küldték a kis galambot, hanem azt nézik, hogy mennyi veszett el belőle. Nimeni nu pune în balanță că când a trimis porumbelul, nu asta urmărești, ci câți porumbei s-au pierdut. Mi addig nem kezdjük el a tréninget, még nem jövünk ki, és minden galamb nincsen, nem hajtsuk, minden galamb nincsen fél óráig a Nu levegőben. începem antrenamentele la Columbodrom până nu fac cel puțin jumate de oră în aer. Urmărim cât timp se învârt porumbei, toți porumbeii trebuie să fie afară și cel puțin jumătate de oră în aer. Egészségre megyünk, megnézzük milyen magasan megy, galambok nem ülhetnek össze-vissza a tetőn. Urmărim la ce înălțime zboară, n-au voie să se pune pe case și cât timp stau în aer. Trebuie să zboare de unul singur, nu-i forțăm să stea în aer, dar ei, dacă starea de sănătate este adecvată, atunci ei trebuie să zboară de bunăvoie. Meg hozzáteszem azt, hogy mikor gyűjtsük a galambokat, meg csippezzük, csak galambászok csippezik befele, akik küldtek galambot, hogy lássák valójában, hogy mennyi galamb is van. Deci aș mai vrea să adaug că, zice, când se îmbarcă porumbeii la concursuri și la antrenamente, sunt îmbarcați de columbofil ca să vadă numărul de porumbei, ca să vadă starea de sănătate, oameni pricepuți care pot să-și dea cu părerea. Dragilor, cam atât a fost interviul. Pe 7 septembrie ne vedem aici la VAC, să vedem cine ia premiile. Lehetőséget adtam bármikor bárkinek, itt lehet akár egy hónapot vagy kettőt, és nézheti, hogy hogyan működik a tesztelet. Îi invit și acum pe oricine cine este interesat să stea, să urmărească o săptămână, o lună, două, poate să vină să vadă cum funcționează Columbodromul. Ennyi. Köszönjük. Gratulálok, Köszönjük. felicitări, Igen. faci o treabă foarte bună egy nagyon jó și dolgot csinál. ne vedem pe 7 septembrie.